Este sigur vaccinul? Ca un vaccin să primească aprobare, trebuie să treacă anumite teste. Există o concepție greșită că producerea unui vaccin ar trebui să dureze mulți ani. Ce durează de fapt cel mai mult sunt etapele prealabile referitoare la găsirea resurselor financiare și aprobările de rigoare. Guvernul britanic a investit încă de la început în cercetarea pentru vaccinul COVID-19 și lucrurile au evoluat rapid. Unele documente, care în mod normal erau elaborate pe parcursul câtorva luni de zile, au fost emise în scurt timp și aici ne referim strict la partea birocratică. Perioada de testare pentru vaccin nu s-a scurtat și toate măsurile de siguranță au fost luate. Am auzit că vaccinarea împotriva COVID-19 îmi poate afecta șansa de a rămâne însărcinată. Este adevărat? Nu există nicio dovadă care să ateste că aceste vaccinuri pot cauza infertilitate la femei sau bărbați. Toate persoanele care plănuiesc să facă copii sunt sfătuite să se vaccineze. Este un vaccin mai bun decât altul? Toate vaccinurile aprobate în UK sunt testate. Oricare dintre cele 3 vaccinuri are eficiență bună și este sigur. Va trebui să plătesc pentru vaccin? Vaccinul este gratuit, nu trebuie să plătiți. Va provoca vaccinul efecte adverse? Efectele adverse sunt minore și de scurtă durată. Spre exemplu, durere de braț, acolo unde a fost injectat vaccinul, sau febră. Sunt șanse minime să dezvoltați efecte adverse severe. Au fost făcute mii de teste înainte ca vaccinurile să primească aprobare. Sunt adevărate toate teoriile din mediul online despre vaccin? Sunt multe teorii ale conspirației în mediul online despre vaccin, dar niciuna nu s-a dovedit a fi adevărată. Singura sursă credibilă de informare este Agenția de Sănătate Publică din UK.